Te rog să ne spui cum o percepi pe Mariana. Am găsit-o pe o plajă, de fapt și pe tine și pe ea. Mai însoțit, văd. Noi stăm cu fața la apă, iar ea stă cu spatele la apă. În momentul în care ne-am apropiat amândouă de ea, primul lucru care l-a spus: e mult mai înaltă ca mine. De fapt, amândouă sunteți mult mai înalte ca mine. S-a aplicat așa asupra mea și mi-a spus: Bobocel, ai înflorit. Iar pe tine ți-a pus mâna pe un umăr și ți-a zis: te salut cu drag, tovarăș de drum. Exact așa cum am promis, ne-am reîntâlnit la sfârșitul timpului. De când ne cunoaștem? Noi două, eu cu ea, de pildă. Toate trei ne cunoaștem Din din același timp? 1729, îmi spune. Pe un E- front. Am colaborat pe un front. Da, mi arată puțin distorsionat, pentru că la un moment dat văd că avem uniforme de militari închise la culoare, cască din asta ciudată în cap și după aceea, totodată, parcă nu mai este imaginea asta și este o imagine tot după front, în care suntem îmbrăcate ca un fel de rochii albe în care ne ducem și tragem de răniți, să-i ducem ca într-un fel de cazarmă, să-i tratăm. Și faptul că suntem îmbrăcate în alb e ca și când, adică nu ținem doar cu o parte, ajutăm răniții de ambele părți. Tocmai de aceea, noi fiind în alb, ceva de genul, nu suntem atacate. Uită-te anul în care suntem aici în alb. 1605. Bun. Atunci ne-am întâlnit prima oară sau ne-am regăsit atunci? Atunci ne-am întâlnit. Pentru Am prima fost oară noi trei. Da, am fost prietene de suferință și chiar am murit toate trei, percep. E ca și când se aruncă ca un fel de bombă peste cazarma respectivă și văd că în momentul ăla ea lasă răniții și așa și vine și trage de tine. Tu ai fost prima rănită, trage de tine și e ca și când pe mine, fiind mai mică ca voi, mai tânără ca voi, mă protejați amândouă, dar percep că are probleme cu maxilarul. E ca și când a fost rănită în partea stângă a capului cu maxilar cu tot. Și văd că atunci e ca și când ea face o promisiune, dar și tu ești de acord cu chestia asta. Mă percep foarte speriată pe mine acolo și spune că o să ne mai întâlnim când o să fie bine. Și pe tine te-am auzit spunând la sfârșitul timpului. Bun. Uită-te la ea, câtă energia sufletului avea înainte să moară Amalia. 63. Bun, te întorci aici și te uiți câtă energia sufletului are acum. 63. Ce a făcut? A scăzut, a recuperat, iar a scăzut, iar a pierdut, iar a redobândit-o? Asta e baza la ea, îmi spune. A reușit să-și țină echilibru, asta vrem să înțelegem. Exact, pentru a că fluctuat, dar n-a scăzut niciodată mai jos de atât, îmi spune. a reușit să-și țină stabilă energia cât de Se cât. descurcă la încărcare. Știe să se încarce. Uh-huh. Câte vieți are ea pe teren? Exact așa a făcut și ea, vreo 1800, 1815. Ai întrebat-o acum? Da, și am și citit. 1815? Da. Că mă gândesc că ne-am întâlnit cu mult mai înainte. Dacă ne întrebi și pe noi pe rând, pe mine și pe tine, atunci când ne-am văzut prima oară, câte vieți avem fiecare, ce-ți iese? La tine mi-arată undeva la 2005. Cam așa mi-a ieșit și mie cândva, așa.
Și la tine? Vreo 2035. Ești mai bătrână. Eu am stat mult în peștera respectivă Da. și văd că mi-a acumulat cu tot. Mi-a acumulat de când am coborât pe Terra. Adică e tot un fel de experimentare și aia spune spiritul meu. Tocmai de aceea îmi cumulează cu tot. Da. Chiar dacă am în jur de 2000 îmi spune ca experimentare. Și primul meu instinct a fost să-mi ridic pieptul înainte și ceva de genul m-a bătut pe umăr și a zis, stai cu minte că nu e nicio laudă. Da, sigur că e vorba de experiență și că ne trage, iar ne ridicăm, iar cădem, iar... E vorba de păcăleală. Da, sigur, cădem pradă păcălelilor. Ai văzut cu vieți puține au reușit să se ridice și să se elibereze după doar 15-20 de vieți. Bun. Unii se lasă păcăliți sau sunt păcăliți, alții reușesc să se prindă și să se trezească mai repede. Nu e o laudă, într-adevăr. Bun, hai să ne întoarcem acum aici la ea și să vedem pe puncte. Amalia, dacă mai vrea să-ți arate ceva... E foarte fericită. Cum să spun, faptul că promisiunea noastră s-a îndeplinit, pentru ea e foarte fericită. Are cum să spun, parcă nu se mișcă, să uită atât la mine cât și la tine, dar cum să spun, din ce percep eu acum și nu știu dacă e de bine sau dă mai puțin bine, percep că mă privește cu un fel de milă, e ca și când i-a fost foarte milă în viața aia acolo. A rămas și cu sentimentul mă ăsta. tot mângâie pe cap și din bobocel nu mă scoate. Da, comportament dat de ultimele sentimente, emoții pe care le-a trăit alături de tine. Îmi spune că am fost ca un copil în viața aia. Tu erai matura. Tu erai matura, ea punea foarte bine în practică, iar eu eram copilă la șugubeț, care făceam o grămadă de năzbâtii și tot timpul vă bine dispuneam. Spune că și pentru tine am fost un copil, decât că tu nu ți-ai arătat afecțiunea, ne iubeai pe amândouă în stilul tău mai sever, mai dur, așa am fost dintotdeauna. Exact, dar știam. Spune că știam că ne iubești, vedeam întotdeauna cum ne hrănești, cum ne dai porția ta de mâncare, cum te îngrijești de noi, cum adormi ultima. Adică spune că memoria asta i-a rămas foarte adânc imprimată în minte. Da, mă caracterizează, mă recunosc în asta, tot ce ai descris. Da. Mulțumim pentru informații, interesant. În realitate, acum spune că nu te-ai schimbat cu absolut deloc. Asemănătoarea este izbitoare pentru ea. Tocmai de aceea entuziasmul ei crește și zice ceva de genul, cred că o să-mi iasă inima din piept de fericire. Și cum să spun, îmi creează o stare de bine și în momentul ăsta te percep că e ca și când ai pus piciorul în prag, ceva de genul, haideți că avem treabă, dar și tu te bucuri în sinea ta. M-am bucurat de când am văzut-o, când a deschis camera, dacă ai observat, eram foarte fericită când am văzut-o și nu mi-a explicat de ce, credeam că doar pentru că o văd așa luminoasă pe ea, știi? Dar probabil din cauza asta am simțit un entuziasm profund. Bun, hai să mergem la puncte atunci. Zice, am probleme cu zahărul în sânge. Are probleme cu dulceața și cu iubirea vieții, cu dulceața vieții. E dor de iubire, da. Și n-a regăsit-o până acum? Nu prea a regăsit-o? N-a simțit-o în adevăratul sens al cuvântului decât în viața aia, dar nici în viața aceea. A fost o dulceață, a fost o fericire faptul că am format ca un fel de familie. Noi am stat foarte mult timp pe frontul respectiv. De fapt, acolo am murit, ce să mai... Dar acolo, cum să spun, simțea că face parte din ceva. Percep că îmi spune și mi-arată când îi citesc, deși nu știe faptul că mă mângâie pe cap, mă ajută pe mine foarte bine să-i citesc informațiile care vrea să le transmită, deci le bifesc ca fiind adevărate. Murind acolo, cum să spun, a simțit că face parte dintr-o familie oarecum întreagă. Am făcut ceea ce ne-am dorit, am ajutat pe alții și ne-am simțit bine. Eram fericite ajutând pe alții și eram fericite că suntem împreună. Spune că am avut o legătură foarte frumoasă și mereu a tânjit după legătura asta.
mai mult decât prietenească, spune familiară. În ce țară era Amalia, una dintre întâlnirile noastre, dacă vezi? Undeva America. Una dintre ele, da? Aia în alb de care îmi povestește, America mi-arată. Mai degrabă undeva în vestul Americii, la cum îmi arată poziționată, nord, sud, vest, est, undeva în vest. Și a doua poți să vezi? În sud. Tot America, dar în sud, spre sud. Bun. Stai că tu, Mariana, ești în America acum? Da. Fantastic. Ea locuiește în America de ceva timp. Bun, mergem mai departe. Hai aici. Și acum, ochii uscați, portochelari. Nu plângem. Nu-și dă voie să-și exprime sentimentele. Spune că a plânge înseamnă o slăbiciune și preferă să plângă pe interior. Bun, maxilarul stâng se înțelege că i-a rămas viața respectivă, dar a mai avut morți foarte multe pe partea stângă. Accident în care a căzut pe partea stângă, percep, mutilată pe partea stângă, toate traumele majore care mi le arată acum sunt pe partea stângă. Cap, mandibulă, umăr, spate, toate pe partea stângă. Inclusiv când a făcut atac de cord, văd că e ca un fel de semipareză, tot stânga i-a afectat-o. Și tensiunea oscilantă tot de acolo e? Sau? Emoțiile, îmi spune. Nu știe să-și gestioneze emoțiile și sentimentele. Nu știe să stea neutră cât de cât între ele sau să le poziționeze. Sare foarte brusc de la una la alta, iar în fizic se vede imediat ca tensiune, un puseu foarte mare și o rapiditate foarte mare a sângelui, dar totodată îi percep și ca un fel de lipsă de oxigenare în timpul ăla. O supra-solicitare a n-are timp să se oxigeneze, nu? Nu. Inima, în oscilațiile astea de... Corect. E cam cauză generală asta, Maria? Cu tensiune oscilantă sau hipertensiune? Nu. Nu știm să gestionăm emoțiile? Nu e Spiritul general. meu spune nu. Ok. Așa, cu medicamente și tot nu pot să o stabilizez, zice. Deci să umbli la emoții, da. Se va stabiliza în momentul în care va trece fluent de la o emoție la alta. Dar la ea, cum să spun, și emoțiile joase și emoțiile ridicate, aceeași chestie o provoacă. Iar glandele lacrimare le percep cam înfundate. De asta are ochii uscați. Palpitații și puțin colesterol pe artere. Probabil blocându-se circulația, ulează, sau și de la alimente și de la... Nu îl percep aici sau nu percep nimic în neregulă cu colesterolul ei. Adică nu-mi spune chestia asta, spune că e ceva de genul, exact așa mi-a făcut, ca și când e a fizicului. Aha. E pe bază de mâncare, probabil. Bun. Nodul la sânul stâng și la pancreas. Maternitatea. N-a avut copii în viața asta, da? Dar are foarte multe vieți în care nu a avut copii. Și și-a exprimat sentimentul matern suficient. Dar nici nu era pregătită, spune spiritul meu, care comunică cu spiritul ei. Adică ceva de genul, asta e viața în care ea trebuie să se regăsească pe ea. Asta e viața în care are de pus, de actualizat trecutul. Un copil i-ar fi schimbat alegerile care deja și le-a făcut. Ceva de genul, mai degrabă un copil ar fi fost o piedică pentru ea acum. Nu era da, n-avea timp de ea, n-avea timp să mediteze, să se integreze și așa mai departe. Și era termenul limită, probabil, la care trebuia să o facă.
Mă rog, așa și-o fi propus ea. Bănuiesc din tot ce ai spus tu. Că asta e viața în care să se reorganizeze, să se echilibreze perfect. A? Corect. Așa. Ficat gras. Tot sistemul digestiv. Hernie hiatală. Furie multă reprimată. Mânie reprimată, multă. Hernie hiatală, aciditate, balonare. Intrăm la curățare. Bun. Ai dreptate că m-am Mai dus, sunt puncte? Sunt, da. Adică fără de-astea de sănătate. Da, stai să văd, da. Nu. Frica că pățești ceva. Frica de viață, da, dar cum să spun? După incidentul cu mama, în care a murit singură în baie. Nu, are de foarte mult timp imprimată frica că pățește ceva, dar de fapt în spatele fricii ăștia se află frica de singurătate, frica că nu are cine să o ajute. Deci frica că e singură când pățește ceva, mai degrabă și mai corect. Bun. Îmi spune ea. Hai să vedem, Mariana, dacă ai ceva contracte, entități. Acum te rog în gândul tău să repeți și tu ce spun eu, că dorești acum să vină absolut toate entitățile cu toate contractele pe care le-ai făcut, păcălită, de voie, de nevoie, din necunoaștere, din greșeală, din manipulare și așa mai departe. Toate entitățile cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprete, absolut tot, să vină acum în fața voastră ca să le înțelegi, să vezi, pentru că ești hotărâtă să te eliberezi acum pentru totdeauna. Oriunde ar fi ascuns, orice contract, orice amprentă să vină acum, să o înțelegi, să o eliberezi, să o destructurezi. Cât număr până la 3? 1, 2, 3. Acum sunt în fața voastră, absolut toți. A venit primul om cu șederea Matrix și a venit Belzebut cu suprimarea emoțiilor, o singură specificație are aici. Și culmea, deasupra scrie că se obligă să învețe în totalitate suprimarea emoțiilor, atât. Și e pusă ștampila degetului ei mare, acolo cu roșu. Dar Belzebut spune că e învățat. Adică? Și-a învățat. Așa a învățat lecția? Și-a învățat lecția. Nu... Poate să se destructureze, da? Nu insistă să spune e învățat. Da, nu insistă să mențină contractul în funcție, da? Nu. Spune că e învățat. Super. Foarte bine. Și-a învățat lecțiile, deci a venit momentul când să ardă și acest contract. Mai a apărut ceva, subaltern, ceva, vreo copie, vreo programă? Nu, absolut deloc. Și am întrebat eu cum de n-a venit Iahve. Iar spiritul ei a spus că cu Iahve are doar permisiuni, ritualuri energetice de legare. Nu are contract. Botez, cununii? Astea, da. Se pot destructura? Da, dacă îl chemăm, pentru că noi acum am chemat contractele. Iar el este pe permisiuni și pe ritualuri. Bun, lasă, după. Da. Cum făceam cu ceilalți cu minus. Da. Am înțeles, Amalia, foarte bine. Acum, Mariana, îți imaginezi un foc purificator lângă tine, cu frecvența corespunzătoare, pentru a se destructura toate aceste înțelegeri, contracte pe care le-ai făcut cu aceștia și cât număr până la 3, dai comandă să le arunce în focul purificator ca să se ardă acum pentru totdeauna absolut toate, din scoarță în scoarță. 1, 2, 3. Acum, pentru totdeauna. Da. Bun. Acum să mergem la scanare, să vedem ce au mai lăsat. Iahve, ai dreptate. Mariana, acum ai ales deja, te-ai decis să retragi toate promisiunile, toate, cum se cheamă, Maria? Că nu vine. Accepturile, permisiunile, ritualurile.
pe care le-ai făcut cu Iahve, prin Iahve, toate procedurile pe care le-ai făcut prin religii, prin diverse situații și societăți și ocazii, cureți câmpurile, destructurezi toate cuvintele, gândurile, informațiile pe care le-ai creat tu prin el și îl eliberezi acum pentru totdeauna și anulezi orice înțelegere cu el. 1, 2, 3. E liber să pleci de unde a venit. Te-ai eliberat și l-ai eliberat din câmpurile tale. Pentru totdeauna. Bine. S-a făcut și asta. Hai să... Na, scanare acum. Să ne spui ce vezi în câmpurile ei. De foarte puține ori te-am perceput atât de emoționată. Ai niște emoții e prima oară când te văd atât de fericită și de... Ești tot acolo lângă mine, știi? Adică nu trebuie să deschid canal sau așa. În schimb, ai niște emoții care ne provoacă entuziasm la toate trei, dar mă simt ciudat să te percep pe tine atât de emoționată. Tu mă știi fermă și puternică, nu? De și ce? aici, întreabă-mă de ce sunt. Și aici ești fermă și puternică, dar se vede că duritatea aia e mai mult de fațadă acum, pentru că e ca și când îți tremură vocea și e ca și când îți percep același comportament ca în viața aia, în care tu vrei să fii fermă pe poziție, dar de fapt, dacă ni se întâmplă ceva nou, tu faci orice ca noi să fim bine. Te asigur că mâncăm, ești ca mama aia. Uite, care are doi copii. Mi-a părut, și acum am perceput vorbind, am perceput că eu am niște, un tremur în stomac, sub umbilic. Exact. Îți simt vocea tremurând, ai niște emoții din alea foarte plăcute, netipice ție. În fine. Da, ciudat. Da, hai, mergem mai departe. Asta e. Da, ok. Mă eliberez de emoțiile astea acum. Nu sunt destructive. Da, da. Nici nu sunt de folos, cred. Ba da. Da? Bine. Ba da. Să rămânem așa. Ok. Mai spunem ceva acolo, poate mă restabilizez să mă... Nu, a zis spiritul meu ceva de genul, ci că hai, dă-i mai departe, că și ea e tot om acum, adică ceva de genul, e ok să ai și tu emoții, să nu fii tot timpul dură. Păi normal, că n-ai fi în stâncă. M-am format, eu m-am călit, m-am pietrificat, dar nici chiar așa. Da. Bine. Hai să facem curățare. Una la mână, îi percep o altă chestie care în timp ce vorbeam, am stat cu ochii pe ea, aceeași chestie, în momentul când ceva o entuziasmă foarte tare, la fel îi fluctuează chakra coroană, îi se închide și îi se deschide. Asta poate să-i provoace tensiuni sau dureri de cap sau presiune în cap. Ei se va regla, spune spiritul ei, doar că ea în fizic va trebui să gestioneze foarte bine emoțiile, pentru că, cum să spun, ea nu-și dă voie să trăiască în totalitate emoția. Ea trăiește emoția cu jumătate de măsură, spune spiritul ei. Își folosește bine intuiția, să spun, al treilea ochi. Da. Are o chestie când am zis intuiția al treilea ochi, în sensul că i-am auzit spiritul spunând că este o căutătoare foarte bună. Are ambiția de așa natură încât în momentul în care își propune să găsească ceva, nu se lasă până când nu face lucrul ăla. Lucrul ăsta o ajută foarte mult și îi menține intuiția. E ceva de genul mai bine miroase cu al treilea ochi decât cu nasul.
Mhm. Are ochii în astral foarte albaștri. Dar canalele lacrimare, într-adevăr, le simt blocate. Mhm. O chestie care mi-a arătat-o ea acum este că are momente în care transpiră excesiv. Mhm. Iar chestia asta îi usucă și mai tare ochii, ceva de genul ea elimină prin celelalte, prin glandele sudoripare, Mhm. mai multă apă decât prin canalele lacrimare. Mhm. Da, are un inel Mhm. de jur împrejurul mandibulii, Mhm. mandibulei, care Mandibulei, nu lasă să, ceva de genul, să intre osul în, înțelegi ce zic? Oasele, mandibula inferioară să intre aici, să facă clicul ăsta. Știi? Scuze, câteva secunde nu te-am auzit, repetă-te rog. Zic, inelul ăsta, implantul ăsta, o împiedică să facă aderență mandibula inferioară, mandibula superioară pe mandibula inferioară, da, invers, mandibula inferioară pe cea superioară. Așa. Deci de-aia îi se blochează când și când. Bun, scoatem implantul ăsta. Și Are în timp urechile, se reglează. da, are urechile înfundate. Are urechile înfundate cu energie stagnantă, dar percep că o preia. Și de acolo, cum se spune, e ca și când intuiția, al treilea ochi, tot parcă îi atrage atenția. Tot îi dă semnale cu țiuituri. E ca și când și mentalul ei conștient îi atrage atenția. Se elimine, se elimine, se elimine. Vâjul la care îl aude, de la energia asta este aceeași energie, eu percep pe palme, de la vârful degetelor până sus, peste umeri, aproape de gât. Cu siguranță are și dureri articulare la mâini. Acum percep că eu curăță spiritul meu. Da. Nu percep că ar fi fost o problemă că și-a scos tiroida. E ca și când corpul ei a preluat funcțiile tiroidei. Dar amprenta eu percep. Chakra gâtului e mult prea, e mai dezvoltată decât trebuie. E ca și când are momente când ea ar vorbi în continuu, fără să se oprească. Asta e... Îi accelerează rotația, funcția. Asta îi provoacă. Câteodată vorbire excesivă. Dar îmi place că îmi spune, râde și îmi spune, zice, câteodată și eu mă mir cum de am putut să vorbesc atât de mult. Adică e ca și când, cum îmi spune, e ca și când ea și calculează cât ar trebui să vorbească cu fiecare individ în parte, dar câteodată depășește măsura, știi? Și ea se amuză foarte mult pe tema asta. La inimă văd că a avut un implant și a rămas amprenta. Și stai puțin că îți spun și de ce a fost. Deținere la distanță. Implantul era. Da, ținea la distanță, dar percep bărbați. În special iubirea bărbaților, o ținea la distanță. Arată bine pe spate. Percep că a fost deconectată și de la calculatorul central. I-a rămas o mini amprentă
Adică s-a șters jumătate din amprentă, dar a mai rămas un pic. Vezi dacă s-a conectat cu cineva, Amalia, în timpul ce a făcut ea cursuri sau dacă nu a reușit să se curețe până acum. Cu ce proceduri a mai făcut ea? S-a încercat, Reiki, s-a încercat conectarea ei, dar n-a fost spiritul de acord. Tocmai de aceea nici n-a terapeuți, practicat. da? Terapeuți Asta cu intră care a la făcut? cordoane. Ah, ok. E foarte... Spiritul ei spune că are o conexiune foarte profundă unul cu celălalt. Spiritul cu sufletul? Da. Dar de când sunt împreună? De când sunt conectați? Au fost mereu sau s-au reconectat curând? Cum e? Ca într-o familie, spune spiritul ei. Se mai ceartă, se mai împacă? Exact. Să mai supără el, să mai supără ea, să mai împacă amândoi, să mai supără amândoi. Adică e la fel de glumeț ca ea. De capul ei n-a fost niciodată, spune spiritul ei. Dacă la asta ne referim. Da. Bine. Nu, e mai curăță energie stagnantă din rinichi. Nu-i percep cordoane. Cu avorturi? Nu? Nu-i percep. Bun, le-a curățat. Dar în schimb îi percep niște amprente ca și când a fost hibridizată. Și acum nu mai e. Dar nu s-au șters amprentele, nu? Nu s-au șters amprentele, nu. De acolo și lipsa plăcerii sexuale. De acolo și crampele abdominale care le avea. De acolo și înțepăturile care le avea când și când. De acolo și senzația de uscățime, nelubrifiere, nealinare, îmi vine să zic. Și oricum îi percep... Zona genitală eu percep destul de contractată, rigidă. E o traumă veche acolo, ascunsă? În relația cu bărbații? Are mai multe traume și de avorturi ca și traumă și abuzuri. de violuri. Să curețe toate amprentele emoționale de acolo acumulate, oricât de vechi, oricât de multe ar fi, acum se dizolvă, se destructurează pentru totdeauna și se încarcă cu energie de cea mai bună calitate. Acum percep, după ce a început să curețe din traumele astea, deci odată ce le-am spus, le-a conștientizat, le-a și eliminat, dar am perceput în spate de tot trauma care e traumă. O naștere, dar cum să spun, copilul foarte mare iese doar capul, iar ea nu mai are putere să împingă. Nici nu, de fapt, percep că se încearcă tragerea lui afară, dar e ca și când îi dislocă copilului gâtul de mult ce îl trage, dar nu reușește să-l tragă și mor amândoi. Atunci a fost o traumă mare, se pare. Da. Și a rămas și contracția înregistrată ca amprentă și suferința. Exact. Și deci ăsta e, cum să spun, spiritul spune că arată cu degetul că ăsta este motivul pentru care ea nu a avut plăcere sexuală. Da. A fost foarte încordat. Nu-i mai percep nici pe spate, nici la oase. Îi percep puțin rigid. În schimb, ajungând la intestine, percep foarte multe frici, da, și de viitor, și de viață, și de trecut. Încă le are regrete și vinovăție are, cum să spun, guguloaie. Cred că pe frecvența asta, ea când ascultă diferite emisiuni sau dezastre, informații de întâmplări neplăcute, zice că îi face rău, se conectează, se implică emoțional și o afectează. De aici este? Da. Pe frecvența asta vine? Da, are și asta o parte, da, dar percep că, cum să spun, are
are o dorință excesivă de a ajuta. Mm. Iar spiritul ei spune că de multe ori e ca și când o trage înapoi. Mi-arată cum o smucește înapoi, pentru că se duce câteodată să ajute fără să-i se ceară. Mm. Iar lucrul ăsta este câteodată catastrofal pentru ea, pentru că preia de bunăvoie, preia inconștient, dar Da, de da, da. bunăvoie, din suferința respectivilor. Dacă ar alchimiza-o pe loc, Amalia ar mai afecta-o? Dacă ar, să zic că ar fi conștientă că a preluat de la persoana respectivă, implicându-se emoțional, ajutând-o fără să ia ceară Asta acceptul, zice spiritul dacă ei. reușește pe loc atunci să conștientizeze și să alchimizeze, Da, s-ar mai depozita în ea această emoție? tot s-ar mai depozita, Mhm. una la mână. Primul lucru care a zis, zice, păi conștientizează să facă lucrul ăsta. Nu, zic că Nu-l dacă ar conștientiza, eu știu că ea Păi că mulți nu nu-l conștientizăm. nu-l conștientizează, una la mână, și a doua la mână spune niciodată nu oferi ajutorul. Mhm. Sau ok, zice, ok, pot să înțeleg, oferi ajutorul. Ceva Adică de te genul. prinde așa într-o Ioana stare de slăbiciune. spune exact așa, ok, aud că Ioana are o problemă, pun mâna pe telefon. Ioana, dacă pot să te ajut cu ceva, nu ezita să mă apelezi. Bine, asta este una. Alta este să știu că ai probleme și să vin la tine în casă și să mă apuc să-ți fac mâncare și să mă apuc să te îngrijești și să mă apuc să-ți... Fără să te roage persoana respectivă. Exact. Exact. Că poate ea nu are nevoie să-i faci asta și se simte mai bine fără tine, fără să o deranjezi, fără să-i faci mâncare. Sau poate ea are o lecție, iar în lecție nu intervii niciodată. Da, bun. S-a înțeles, Amalia. Eu vreau să știu acum că zici că s-a curățat, da? O parte îi le curăță, o parte îi le vom curăța la conexiunea cu sursa. De unde a venit ea ca suflet când a venit pentru prima oară pe Terra și cu ce scop? Percep că primul lucru care l-a spus spiritul ei e lirană. După aceea mi-a spus că e și felinoidă. După aceea mi-a spus că este și pleiadiană. Dar predominant e lirană și a păstrat foarte bine caracteristicile liranei. Este orgolioasă și înțepată ca o felinoidă, dar este și foarte luptătoare ca o pleiadiană. Deci este ceva mai special la ea, pentru că deține 3 caracteristici al celor 3 rase destul de puternice. Dar ultima oară îmi spune spiritul ei după Pleiade a venit. Bun. Scopul nu-l mai știe nici măcar el dacă ea. Scopul nostru acum e să facem să fie bine și ceva genul să mai plecăm și în vacanțe pe alte părți. Știi? Exact. Asta este. Și îi spun, Ioana preferă în sursă. Și zice, nu ne pasă ce preferă Ioana, noi cu ale noastre. Cine zice, spiritul ei? Da, e foarte glumesc și că nu ne pasă ce preferă Ioana, noi cu ale noastre. Adică nu vor să se ducă în sursă. Mai vor experiențe plăcute să trăiască. Totuși tind să cred că ceva de genul ar vrea acasă, dar când am dedus eu că ar vrea acasă, de la Pleiade. Păi aia depinde unde simte fiecare că e acasă. Pe Pleiade unde e bine mai experimentează în bucurie, în armonie, în frecvență înaltă și așa mai departe. Nu, spune spiritul ei că nu e o frecvență chiar extraordinar de înaltă și acolo fluctuează. Dar nu ca pe pământ. Dar nu este ca pe pământ. Foarte bine. Sunt liber să aleagă. Acum noi trebuie să facem liniile de potențial de suferință, să le destructurăm, să curățăm. Nu are foarte multe. Are 4 mai exact. Una pe singurătate, una pe abandon și alta pe regret. Bun.
să renunțe la ele, să le anuleze, să le destructureze, să le înlocuiască cu altceva. Și Iată, boală. A și patra boală? nu citeam, era boală. Bun. Să lucreze pe ele, să le anihileze și să înlocuiască cu altceva. Iată ce își doresc ei, suflet, spirit, acum împreună. Puneți intenția, Mariana, acum și tu, că aveai chiar... Trebuie să mă mai uit un pic, să-mi amintesc ce-ți doreai tu. Deci relația cu prietenul. Hai să vedem compatibilitatea, dacă poți să te uiți acum, dacă nu. La cordoane mai bine. La cordoane, da. Păi nu are altceva. Misiunea mea, zice, de unde vin și dacă am ales eu misiunea mea. Da, văd ce își pune, tot ajutorul își pune pe linia asta de potențial, dar percep că își pune un... Sănătate, să spui, Mariana, totală, permanentă, recuperarea corpului fizic, așa? Pune un ajutor cu schimb energetic. Percep că lucrează și cu pixulețul ăsta, stilul ăsta, bățul ăsta, ce e ăsta, o văd cu o nuia mică în mână. Da. Dar nu face exces de el, tot la mână. Tot mâinile ca și instrument, le folosește. zici, în terapiile ei. Da, exact. În sensul că percep că își va... e ca și, nu că își va dezvolta. Și nu e vorba de masaj, că nu o văd făcând masaj. O percep, aș zice, un fel de bioenergie, aș zice, un fel. Lucrează. E ceva de genul, spiritul îmi spune exact așa, nu conștientizează 100% câtă forță și energie are în mână, nu o percep că se conectează tot timpul la sursă ca să direcționeze energii, mai degrabă lucrează ea cu energia ei. Și cu instrumentul ăla ce faci? Nu, îl mai folosește și pe ăla, dar nu e ca și când fimea să joacă cu o jucărie și după aceea în 5 minute s-a plictisit de ea, știi? Adică îl e vorba de folosește, aparatul ăla pe care l-a achiziționat ea în ultima vreme? Spiritul zice dar eu îl percep ca un băț. Ca un băț cam spre jucărie. Am înțeles că și eu îl bănuiam tot așa când mi l-am achiziționat, așa că nici nu l-am mai băgat în seamă decât vreo câteva săptămâni. După aia l-am abandonat și nu știam de ce. Da, ce spune spiritul ei că este foarte important, ca după fiecare atingere în terapie cu altă persoană și dacă nu poate să se concentreze, să descarce energia preluată, măcar să pună mâinile pe pământ, cu intenția ca tot ce e rău să rămână acolo, tot ce e preluat să rămână acolo, să alchimizeze, să roage pământul să alchimizeze. Da, să-l absoarbă și să-l alchimizeze, Mariana. Bine, ce mai avem? Unde eram? Conștiințe colective, egregoare și astral inferior. Vezi dacă are, da? Are și le curăță, dar e foarte, cum să spun, nu este tranșantă. În momentul când le curăță, parcă trimite energie așa. Știi? Așa face. E foarte prințiară, să spunem așa, în gesticular. Așa. Adică le curăță și pac, după aceea așa trage și e ca și când trage cu coasa și le taie, știi? Adică e delicată E delicată și adică, cum să spun, se vede că e bătrână în astral. Are experiență, știe cum să procedeze. Nu cu brutalitate. Da. Foarte bine. Bun, le-a scos pe toate, înseamnă că acum lucrează ușor și și pe celelalte puncte, să cheme persoanele din prezent, să curețe cordoanele și să își face iertările față de ei. Să elucideze misterul vreau să zic,
cu prietenul ei. De ce de 15 ani? Nici în căruță, nici în teleguță. Acu pleacă, acu se întoarce. Pentru că au Plânge în avut pumni. de foarte multe ori relații neterminate sau relații neterminate. Pe actualul E prieten ca l-a și întâlnit. când, Zi. e ca și când în fiecare viață a rămas câte ceva neterminat. Se întoarce. Exact. A doua la mână e, oricum a avut implantul acela la inimă care ținea bărbații la distanță, deci o perioadă. Da, influența mult asta, da. Da, și Relația. a treia la mână, foarte important, nu se valoriza, nu se prețuia, nu se onora, nu se iubea. Ea. Deci toate astea, tot cumulul ăsta Compatibilitatea cu el cât e? e destul de mare, văd eu, 84. L-a mai întâlnit și în alte vieți? Oh, da. Da. Dar La cum să fel spun, nedesăvârșite, neterminate. neterminate? Da, neterminate. Dar în asta e, cum să spun, percep că au fost momente când, la fel, datorită implanturilor care le-a avut, în special cel de la inimă, e ca și când amândoi iar au vrut să renunțe. Dar ceva de genul spiritul, am împins-o, du-te, echilibrează karma, fă la un fel. Și dacă o tai-o de tot, nu te mai gândi la el, iartă-l, ceva de genul, taie legăturile cu el, iartă-l, pune punct și gata. Acceptă trecutul, Mariana, eliberează-te și eliberează de emoțiile trecutului, că nu te ajută la nimic. Așa, cine mai era? Tata, da? Și sora, mai are o soră. E curat cordonul cu sora, în schimb cordonul cu tata e ca și când parcă pe o parte nu e curat. Nu e foarte curat cordonul cu tata, e ca și când l-a învinovățit, e ca și când a fost supărată pe el. Iar tata îl percep așa ca nu știu dacă ai văzut filme din alea unde sunt bătrân de ea pe scară și stă așa cu fața, așa. Știi? E foarte supărat. Îmi dă senzația că suferă foarte mult. Pentru ea sau pentru altceva? El. El, pentru ce suferă? Da. Nu-mi spune. E ca și când nu mimează, nu deschide ochii, doar așa a venit, așa stă. E ca și când i s-au înnecat toate corăbile și parcă are vorbe nespuse, parcă nu e spovedit, îmi vine să zic. N-are cui să spovedi. N-ai cui să spune, da, ofurile să le elimine, le elibereze, să le verbalizeze. Corect. Și să gândește la trecut și da, meditează. Să-i transmită informația că e bine să-și regăsească spiritul, să caute adânc în sufletul lui, să-și caute valorile, puterea, resursele toate interioare, ca să poată fi mulțumit și fericit cu el însuși. Nu e nevoie să mai regrete nimic, să anuleze tot și să se elibereze. Să transmită chiar tuturor aceste informații și tot ce a acumulația până în clipa de față și să taie cordoanele cu toți și toate. Le-a tăiat. Apoi mergem la transgenerațional să vedem mama, de ce și dacă mai are pe cineva, bunici și tot ce mai are, din toate viețile, toate familiile cu care încă mai are cordoane, să le curețe, să-și ceară iertare, să-i accepte cu trecutul lor cu tot, să-i elibereze. Și să vedem mama, de ce? Mama și-a propus să moară în apă. Exact așa spune. Așa trebuia să fie, așa mi-am ales, așa am fost de acord. Eu cu mine, eu singură. Nu am provocat suferință nimănui, nu am vrut să provoc suferință nimănui. Pare rău că am produs suferință. Îmi dă senzația că e vinovată, ca și când a văzut ce s-a întâmplat și suferința care a produs-o, se simte puțin responsabilă, deși nu asta intenționa, spune.
Ce poți să spună de relația cu fiica? Din punctul ei de vedere se putea și mai bine. Dar atât a fost să fie. N-a știut mai mult și dacă ar fi știut, cu siguranță n-ar fi putut să facă datorită mediului înconjurător, îmi spune. Da, societate și așa mai departe. Nu-mi spune nici pe termeni ăștia, Da. dar e ceva de genul societatea, tot ce ne înconjoară. Bănuiesc că se referă la Matrix, totuși. Da. În toate formele lui. Dar Mariana s-a simțit vinovată că nu a ajuns în timp și a auzit că a murit singură în baie și ea a rămas cu o traumă că n-a putut să o ajute și să fie acolo și așa mai departe. Cum se întâmplă de obicei. Să-și ceară iertare și să... Îmi arată cu degetul tot către Matrix și spune că trebuie să elimine programul ăsta, pentru că a fost alegerea ei. Bine. Avea o chestie cu apa. Oricum, s-a simțit atrasă. Avea o chestie cu apa. Nu vrea să-mi spună, că tot îmi spune că acolo a vrut ea în apă. În mod normal, eu deduc că era foarte frică de apă mare. Dar spiritul îmi spune, ai fi surprinsă. Și nu mi clarifică. Adică n-aș putea să spun dacă era frică de apă sau îi plăcea prea mult. Cert e că ea și-a ales să moară în apă. S-a fost atrasă de apa din baie. În sfârșit. Bun, deci are ceva să-i transmită, iertare, acceptare, să-și curețe cordoanul și reciproc, da? Să se elibereze de aceste vinovății, de aceste emoții, de tot ce s-a întâmplat acolo, suferințe și așa mai departe. Nu este nimeni vinovat pentru ce s-a întâmplat. Să oprească vinovăția asta. Insistă să oprească vinovăția. Să scoată. Scoate Mariana toată vinovăția de oriunde, de oricând acumulată, care a culminat, iată, cu moartea mamei și elimină acum pentru totdeauna. Vizualizezi cum o scoți din orice loc, din orice puncte de pe corpul și câmpurile tale, o transformi în armonie, în liniște, în tihnă. Că ești obosită de atâta vinovăție. Scoate-o și odihnește-te. Intestine, inimă, gât și spate. Iată. Mai vrea să știe și de bunul ei prieten Marian, care s-a sinucis anul trecut. Dacă a venit, ce poate să-i transmită ca să o liniștească tot așa. Partea ei mentală vrea să înțeleagă de ce. N-a venit. Poate să... N-a venit? N-a venit și am căutat și cordon. Percep că ea are cordon, dar nu e... N-a putut să apară pe... E minus. Și nu că n-am putea să ne ducem acolo, doar că spiritul meu spune ceva de genul a avut contracte și trebuie să se gândească puțin la ce a făcut. Sigur, și tot ceea ce a făcut în urma contractelor. Acum, na. Poate să-l salveze, să-l scoată de acolo probabil doar cineva din familia lui, nu? Chiar în situațiile astea, cine ar putea să-i salveze pe cei care au sfârșit în situația asta, să nu zic în mod normal, chemați de contracte? Nu, în mod normal nimeni. Și ce fac sufletele astea? Sunt foarte puțini care foarte puțin spune, care se sinucid în urma contractelor. Asta este o alegere. În realitate, nicio entitate nu are voie să te omoare, are voie să te chinuie, dar să te omoare nu are voie. Asta este deja o alegere a ta. Alegerea lor este, dar în situații de disperare. Și situațiile de disperare, Amalia, apar conform contractelor și suferințelor pe care nu le mai pot suporta sufletele. Sufletele, nu știu, partea fizică, sufletele poate nu aleg asta, dar partea fizică mentală nu percepe dorința sufletului și atunci ia o decizie care dăunează și sufletului și spiritului. Ce facem în cazul ăsta? Ce face sufletul? Cum îl salvăm?
În acest caz nu salvăm, nu ne băgăm, stăm cu minții în treaba noastră și ne întoarcem la ea, spune spiritul meu. Dar ce se întâmplă cu sufletul acelui, de pildă a lui Marian, care s-a dus acolo? În mod normal nu avem voie să întrebăm. Nu dispare. Nu, zice, nu. Se destructurează sau după un timp reușește să se reîntoarcă? Va fi scos în după sursă. un timp. Nu. Zice, stați așa că mă bulversați spiritul meu. Ce treabă are sursa aici? Nu, eu mă refeream în timp, că variante sunt că sufletele, după ce parcurge multă suferință, la un moment dat, ușor se ridică și într-un final ajung în sursă. Aceste suflete care ajung prin sinucidere, în minus, mai reușesc să parcurgă acest traseu de întoarcere către sursă? Nu către sursă, unele dintre ele sunt trimise din nou la reciclare. Nu la reciclare, sunt trimise din nou pe pământ, dar după o lungă perioadă de așa, să mai experimenteze. După o lungă pedeapsă e ca și când te întorci înapoi și o iei de la capăt, dar îi se îngreunează, e ca și când primește amplificat. Primește experiența amplificată. Și dacă are șansa să se trezească și să se elibereze bine, dacă nu, asta depinde foarte mult de el și de conexiunea dintre el și spiritul lui. Da. Depinde câteodată foarte mult, spune, și e foarte important de familia lui de suflete. Bun. Da. Gata. Adică, în afară de spirit, îl mai poate salva familiile de suflete, dar noi știm foarte bine că nu intervin decât în cazuri foarte extreme. Poate că unul din, cine știe, membrii familiei trecute se trezește și amintește, jocul e complex, nu putem. De rezolvat, într-un fel se va rezolva. Asta era interesant. Dacă se destructurează sau se reușește să se reîntregească și într-un final și să se elibereze. Uneori da, alteori nu, după cum am văzut în alte sesiuni, da? Depinde de la caz la caz. Bine, hai, mergem mai departe. Să tai cordoanele cu toți care au venit. Să destructureze, să corecte. A tăiat, m-am uitat și la cordonul cu el să văd până unde se duce lumina. Așa. Și la un moment dat s-a extompat lumina. Adică nu mi-a arătat. Ce-i recomandă spiritul Marianei în cazul ăsta, ca să nu fie tentată să facă ceva? Sau, nu știu. N-are ce să facă. Poate să-i să nu facă vreo greșeală, mă gândesc. Nu, n-are ce greșeli să facă. Poate să-i trimită iubire câteodată. Poate să îi vorbească mental câteodată, pentru că spune, nu se știe când... să face un declic. Când, cum să spun, e posibil momentan să nu audă. Dacă e ceva de genul, eu îți explic ce mi-arată. Ceva de genul, dacă e la pedeapsă, e posibil o perioadă să nu perceapă. Dar depinde. Și el acolo cum acceptă situația, adică e posibil un pic să se ridice și să-i capteze din gânduri, din ceea ce îi trimite. Din informații. Da. Ok. Să-i transmită acum iubire, liniște, armonie, să-și caute spiritul, sufletul, să iubească cu adevărat, să fie sincer, să se aprecieze, să aibă încredere în el și așa mai departe, că îl iubește și că ar putea cândva să vadă o luminiță către care să meargă, cea adevărată, desigur, și să taie cordoanele cu toți cei din toate timpurile cu care mai are încă, iată, legături, ca să nu se mai întoarcă înapoi, să se elibereze și să elibereze acum, pentru totdeauna pe toți. Să aibă încredere în ei. Acum, Mariana, ai făcut vreodată exercițiu cu chema spiritul, vorbit cu el și rugat să te atingă, că zici că ai văzut multe sesiuni de ale noastre. Ai făcut vreodată exercițiul ăsta? Hai, fă-l acum, te rog. Hai, fă-l acum, te rog, și roagă-l să te atingă pe o parte a corpului, ca să vedem dacă îl percepi. Hai, spune că îl iubești, că ai încredere în el, că dorești să rămâneți împreună, să experimentați,
știi că te iubește și te sprijină și să te atingă pe o parte a corpului ca să-l percepi acum. Dacă nu-l percepi, ne spui, nu e nicio problemă, Mariana. Simt așa că, ca și cum îmi transmite doar știi că te iubesc și mă învăluie în tot, așa, simt Posibil. tot corpul. Te îmbrățișeze. Așa o energie foarte de iubire. Bun. Da, tine. A luat-o în brațe. Am înțeles. Mariana, din centrul tălpilor tale acum îți imaginezi 2 fascicule de energie pură care cresc. Ți le poți vizualiza, imagina? Ia să-mi spui, te rog. Cât de mari, ce culoare, cum? Da? Foarte bine. Îți imaginezi cum cresc în adâncul pământului și se unesc cu energia aia, sfera de lumină strălucitoare a pământului cu care te conectezi tu în totalitate acum, cu iubire și recunoștință, cu mulțumire pentru că te-a susținut în experiențe până acum și ești un canal de energie până în creștetul capului și te umpli cu această frecvență binefăcătoare, toate golurile rămase după curățare și toate celulele și câmpurile tale se umplu până în creștet și de acolo un alt fascicul de energie se varsă asupra ta și caută frecvența energiei pure a sursei și conștiinței universale din care toate s-au creat și cauți matricea originală cu care te întorci, cu care ai plecat din sursă pentru prima oară și cu care te întorci, cu toate valorile, calitățile tale, capacitățile tale, puterea ta, voința ta, iubirea ta, încrederea în tine, respectul, libertatea de a crea, că noi suntem co-creatori. Te întorci în interiorul tău și îți activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină în proporția corespunzătoare în nevoilor corpului tău și integrezi cele 3 părți, suflet, spirit, minte. În inimă și în momentul când s-a făcut conexiunea, am perceput că s-a luminat un cordon. Era cu fostul soț. S-a luminat și s-a tăiat. Și pe zona genitală să se activeze și să se regleze toți centrii energetici și la gât care era dezechilibrat, să se regleze toate conexiunile energetice, să extindă energia către câmpurile ei, să șteargă orice amprenta a trecutului neplăcut, destructiv, traumelor, nemulțumirilor, să fie în armonie cu ea însăși și să mergem să curățăm casa, să vedem dacă mai am ceva. Nu curăță casă, îi curăță mașină și îi curăță mai multe locuri pe unde ea își desfășoară activitatea. Adică nu curăță nicio casă în mod predominant. Doar gen părțile care îi aparțin ei și atât. Așa. Acum ar vrea să știe dacă este benefică să facă colonoscopie și endoscopie. Dacă ar putea să o ajute rezultatele ca să-și vindece mai ușor și în fizic această zonă a abdomenului. Și dacă e vorba cumva de intoleranță la gluten sau are altceva, ce ar putea să-i transmită spiritul? Nu-i percep nicio intoleranță. Primul lucru, să-și ducă atenția pe intestine, ca să-i activăm frecvența regeneratoare și frecvența de umplere, spune spiritul meu. Ca să dispară aciditatea. Aciditatea din sânge, nu-i percep COVID, să-i dispară amprentele alea, bobițele alea care le avea pe intestine, ca să putem să-i dăm pronosticul după, spune spiritul meu. Bun. Hai să fac asta.
Ce percepi, Mariana? Fizic. Mariana, ne auzi? Da, da. Eram Percep prin ceva? intestine. Așa, să fie Curățam. așa, foarte bine. Bun, lucrezi, da? Foarte bine. Nu simte nimic. Curăț eu, nu trebuie să curețe ea. Ia uzi, Mariana. Contribuie așa, Cu să înveți. gândul. Nu. Să învețe, Simt, da, da, da. Simt ușurare. Nu simți niciun flux în intestine acum. Probabil că este destul de, aciditatea este destul de mare, s-ar putea să-i îngreuneze percepția, Maria. Că e destul de... Nu, în cazul ei, ca să putem să-i dăm pronosticul, spune spiritul meu, trebuie să ne spună dacă simte sau nu. Ia Nu uzi. simt. Pronosticul la La colonoscopie. La colonoscopie. Mhm. Nu percepe, asta este. Parcă un pic așa vag, durere, nu tare, ceva. Da, acum simt. Spune-mi ce simți acum. Așa un pic ceva prin ele. Da, ca și cum ceva împinge, ceva, se lucrează, nu știu, senzația aia. Movement. Deci simți cum se lucrează, da? Da, simt. Nu-i deranjant, e... Deranjant nu are cum să fie, decât că gata, am închis lucrul. Decât că a spus exact așa. Dacă nu simte în fizic frecvența asta, îi se recomandă colonoscopia. Dacă ea consideră că a simțit în fizic, să facă colonoscopia, dar să o facă peste 3 luni. Mhm. Adică acum, dacă a simțit, nu este nevoie, pentru că îi se lucrează, îi se va așeza lucrurile, dar dacă nu a simțit, înseamnă că fizicul e posibil să fie afectat. Iar la fizic nu excludem medicii niciodată. Sigur că da. Da. Pentru că dacă e foarte grav, e bine să meargă în paralel cu medicina Bineînțeles, alopată, noi suntem ca să o doctori ajute. în energetic, doctorii sunt pentru fizic, sunt în fizic. Bine, hai să vedem ce mai curățăm acum, Amalia. Nu avem ce să mai curățăm acum, robinetul abundenței. Locul ei, casele ei, unde locuiește ea cu Dar i s-a prietenul. curățat, ți-am mama spus cu că sora. s-a curățat mașina și s-a curățat locul pe unde își desfășoară ea activitatea. Nu i-am perceput portaluri. Bine. Robinetul abundenței curge de curs, dar curge pe un canal oarecum destul de îngust. Acum văd că i-a dilatat nu foarte mult, dar el a mai dilatat în diametru. Trebuie să învețe să-și gestioneze emoțiile, fluxul emoțiilor. Este foarte important. Da. Iar ca și comunicare să nu se mai îndoiască. Comunicarea există. Trebuie doar să-și dea voie, să stea, să asculte, pentru că întotdeauna îi se va răspunde. Ok, cât la sută s-a recuperat energia sufletului și 100%. conștientizare, 84%. metabolizare,
14 zile văd, dar îmi scade la 12. Cum te simți, Mariana? Foarte bine. Două probleme, adică două întrebări. Sunt pregătită să fac cursul de radioestezie. Asta revorbim la sfârșit. Ok. Spune-mi cum te simți tu acum Mă simt foarte bine. E vreo schimbare față... Dacă e vreo schimbare față de cum era. Da, mă simt așa, ușoară. Mi s-au răspuns, mi s-au confirmat tot ce a spus Amalia. Deci, toate. Deci te-ai regăsit Mai am în tot. o singură să o întreb. Noi vrem să venim acasă în România. Dacă e benefic. Să primească el cetățenia română, că eu a fost luată pe vremea lui Ceaușescu. Și vreau să știu că e benefic Ca să venim. beneficitate e 50%, dar și America, dacă întreb beneficitatea, tot 50% îmi dă. Deci depinde de noi. Este alegerea voastră, da. Alegerea noastră. În funcție de ce urmează să se mai întâmple în timp. Cum vă e mai bine, așa o să iasă, probabil. Nici nu crește, nici nu scade. Deci e bine așa și acolo rămâne și la acolo 50. pentru ei. Ambelele sunt benefice. Ambele. Da. Cât zile ai zis de metabolizare? Au fost 14 și mi-a scăzut la 12. Așa. Cam asta a fost, Mariana. Dacă ne dai acceptul de publicare, ne spui? Da. Mulțumim. Vă deconectați de tot și de toate. Acum închidem aici.